Salutare tuturor, astăzi ne vom juca un escape mai fără brain rots. Nu știu de ce nu pot upgrade acest upgrade base. În fine, un prieten mi-a zis că e doar la build-uri. La build-uri. Bun, am văzut pe net că dacă bagi 2 nobini din ăștia level maxim, e mai bine să bagi un celestial maxim. Băi, am încercat și mi-a dat ăsta, dar așa o să mai încerc acum. Cât este 25? No, ieși. Vă mulțumesc pentru cei 100 de abonați. Bine, chiar dacă... Nu am 103. În fine, vă mulțumesc. Și îmi doresc să ajung și la 150. Da, 2 nobini. Până atunci mă duc la celestial. Așa. Dacă voi știți un alt secret cum se poate intra pe aici, să scrieți în comentarii că fără rainbow cu el, că nu știu altfel. Și mă gândesc că acolo are ce îmi poate da. Nu merge, buguit. Nu trebuie să încerc, îmi dau seama, uitați. Ia că dau climb, nu merge. Că nu se rotește, de ce, Doamne? În fine. Mă gândesc. Când și când trec și eu de valurile astea. Dacă da Dumnezeu. Așa, dacă vreți și voi să jucați, să mă aveți la ad. Aveți numele meu aici prima. Nu întrebați numele, da? Așa l-am și pe canal, dacă știți. Ce e ăla? Mai buguit. Încercați să nu mergeți de pe astea când sunt buguite, că vin valuri și vă omoară. Trebuie să se rotească. Dacă nu se rotește, înseamnă că nu poți să-l iei. Și... na. Nu întreba ce puteți să leacă răgușit. Bun. N-am nimica. Bine, nu pot să cumpăr cu Robux, că am un Robux, ca să știți. Rebirth maxim. Ce? Nu. Dar sunt la star puțin, îți dau vreun... Așa. Am vrut să mă sper aștept. A, 2 job. Este timp până le iau. Bă, dar de ce? Doamne Dumnezeule, cine mai crea valurile astea așa de rapid? Creatorul jocului, logic. Bă, dar măcar un job să-l iau, te rog, Doamne. Doamne Dumnezeule, să un... Ia că l-a luat ăsta. Încerc de cu beta. Ne. Da, 2 nubini nu găsesc, uite unul. Am și uitat că trebuie să caut 2 nubini, unde mi-e baza? Da, o să bag și ăsta la Fuse Machine, următorul.
dacă o să jucați la event, puteți să mă adăugați la ad. Vă mai arăt odată la final de videoclip. Și visul meu să ajungă ca la un 200 de abonați până la vară și de acolo văd eu ce mai fac. Bă, cum am zis prea încet. Six, 7, online, 6, 7, 11, uite că nu mor. Ia, ce mai au pe ăsta în bază? Bă, deci mă jucam cu... vezi că ăsta e bun. Mă jucam cu un prieten într-o zi și avea baza plină de celestiale. Avea jumate de bază celestială și un sfert chiar și... Deci un sfert avea de celestial și restul de... ăsta... consticii... divine. Și avea multe bune. Dacă ăsta are un divine sau cutii. 1. Da. Poate îmi dă și mie divine sau nu știu. Sau la trade. Ia. Ce dă pe un din ăsta dacă are. Bun. Cum îl cheamă? Baba. Da, un nume foarte. Sunt ciudat. Hai Dumnezeu să mă accepte bine. Ia, ce-mi dă? Ce-mi dă? Ia. No. Brain rot. Ia. Mi-a cerut baba iară. Să accept. Stați puțin că mă duc mai întâi la bazele să văd cât dă. Deci un Dag Emerald de level aproape 125. Da, nu găsesc. Are în inventar atunci. Da. Bă, nu mai asta pe lângă bața mea. Un Nubini, cam cât dacă trebuie să iau. Auto-l cât creier are la. Un Nubini nu găsesc și eu. Da-s bun. Ia, poate îmi pică din asta. Știu că o să fac o prostie. E level 9. Doamne, nu bine. Uite-l acolo. Da, mi-a dat nu bine. Bă, e bună treaba. Am zis că uite nu bine acolo și fac de level maxim. Și mai am băgat unul bine mai înainte în videoclip. Și acum aștept. Bine, și-am mai băgat acel job emerald de level pe ăsta 125. Ce-am făcut? Am dat upgrade că am totul la maxim. Ia stai să las și asta până la... Vă știați de schema asta? Ia uitați. Cum poți să intri pe aici.
M-am pus puțin pe mut. Nu întrebați de ce. Ia, acum, ia. Să facă 11. Am vrut să vă arăt ceva. Schema asta, cum poți să intri pe spate. Nu se întâmplă nimic, nu întâmplă nimic, bun, dar... merge. 8, 5, 9, Doamne ajută. Îl țin în bază. Așa, am spus că vă mai arăt tot numele meu la final. Acum... dacă întrebați cine este ăsta, Andrei Ră, dacă nu știți, căutați pe YouTube, un YouTuber, fix așa numele. Așa, ce-ți numele meu? Nu știu ce se aude, nu întrebați. Hai, like, subscribe și ne vedem în alt videoclip sau, nu știu, poate mai postez și un short. Hai, pa, abonați-vă!